o intervenție scurtă, zic eu, și concretă asupra noului operator care se numește Nova Apa Serv. La data respectivă, eu m-am prezentat ca fiind cel propus, știți, deci cel propus, dar neconfirmat, pentru a ocupa o funcție în Consiliul, deci o poziție în Consiliul de Administrație al acestui operator. Asta se întâmpla într-o zi de vineri, când am avut și conferința de presă. Atunci trebuia să fiu confirmat. Lucru care, vă spun, asta era subiectul intervenției mele, nu s-a întâmplat. Înțelegerea la nivel, sau protocolul, mai spun, bine spus, la nivel al Consiliului Județean, presupunea la acea dată ca din Consiliul de Administrație al Nova Apa Serv să facă parte două persoane din cadrul PDL-ului, două persoane din cadrul PNL-ului și două persoane din partea PSD-ului, plus domnul Georgescu, director al respectivii societăți. Astăzi dimineața, la dinaură, am reușit să intru în posesia structurii Consiliului de Administrație, pe sorții, ca să fiu și eu așa la modă. Și dacă sunteți interesați, Consiliul de Administrație prinde următorii 7 membri. Domnul Georgescu, director, Ionescu Daniel, din partea PDL. Aici, apartenența politică, aș vrea să trec cumva sub rezerva, poate a necunoașterii mele personale, pentru că informația, v-am spus, am obținut-o cu totul și totul altfel decât poate ar fi trebuit. În start, specific faptul că nu am primit niciun telefon, niciun fel de explicații, absolut nimic. Asta e ce am aflat acum, înainte de a veni dumneavoastră, azi o să am și vreo 200 ori și am aflat povestea asta. Deci, Georgescu, Ionescu Daniel de la PDL, Bozi Grigore de la PNL, Zvâncă Sergiu, PNL, Șchiocu Florin, PDL, Franco Angela, PSD, Franco Angela, PSD, colega noastră de la Dorogoi, și Fasnuic Stelică de la PRM. Asta fi informația. Referitor la ceea ce am stabilit și am promis eu atunci, să știți că o să vă cer ajutorul și voi face cererea pe care am încercat să o fac din interiorul Consiliului de Administrație. O să o fac cu ajutorul dumneavoastră, o să fac public, pentru că și persoană simplă sau... Nu cred că așa. Numai ca cetățean al Botoșanului, cred că n-ar avea o relevanță prea mare. Dar după sărbători o să revin cu solicitarea din partea PSD-ului, cred că de data asta, să ne dea niște explicații referitor la această problemă. Vă mulțumesc! Dacă sunt întrebări... Probabil că domnul de la PDL... A intrat cel de la PRM? Sun eu, da. În locul noastră? Probabil asta este informația de la PDL. Verificată. Deci eu am verificat-o, am vorbit, ca să vă spun exact traseul. În săptămâna, în jur de 10 zile, să spunem, am fost chemat eu și cu domnul doamna Francu la Consiliul Județean, unde am fost supuși discuții la Consiliul Județean pentru a fi acceptați în Consiliul de Administrație. Rămânând ca ulterior să fim confirmați. Confirmarea trebuia să fie pe data de 3 decembrie, când am avut conferință de presă, într-o vineri. Da? Care a fost traseul? ADI Aqua Botoșani a propus o listă cu 8 persoane, printre care și cei 3 nominalizați, eu, doamna Francu și o persoană care nu mai știu din partea cărui partid trebuia să fie, dar eu știu că noi doi trebuia să fie din partea PSD-ului, pentru că de la noi au plecat domnul Trofinov, și cu doamna Sergiu și am lăsat locurile vacante, pentru că exista la momentul respectiv pentru ei niște neclarități care nu le permiteau să ocupe posturile astea. De la ADI, lista cu cele 8 persoane, am mers la AGA. AGA Nova Apa Serv, în structura care am înțeles că ar fi 49 de persoane care au decis ca structura Consiliului de Administrație să fie cea pe care v-am prezentat-o adineam. Asta e tot ce pot să vă spun. Asta sunt toate informațiile care le-am cules acum, rapid. Probabil că intervenția domnului Petrușcă pe tema asta i-a speriat un pic pe cei din PDL și i-a zis, domnule, dar noi băgăm în Consiliul de Administrație un om care se pricepe? Hai să fim serios. Eu nu pot să cred. Eu cred.